Ziua 435 a războiului din Ucraina. Rusia a efectuat o altă lovitură Shahed 131-136 împotriva Ucrainei pe 4 mai. Surse militare ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat 24 de drone Shahed asupra Ucrainei din direcția oblastului Bryansk și coasta de est a Mării Azov și că antiaeriana ucraineană a distrus 18 dintre drone deasupra regiunii de nord, centru și sud ale Ucrainei. Comandamentul operațional de sud al Ucrainei a remarcat că forțele ruse au lansat 15 Shaheduri în regiunea Odessa, dintre care 3 au lovit o instituție de învățământ. Bloggerii militari ruși au susținut că dronele au lovit facilități militare în toată Ucraina. Administrația militară a orașului Kiev a raportat că forțele ruse au atacat Kievul peste noapte cu Shahed și rachete neidentificate pentru a treia oară în ultimele 4 zile, menționând că Kievul nu a experimentat o intensitate atât de mare a atacurilor aeriene de la începutul anului 2023. Sursele ruse au continuat să răspundă la prezumtiva lovitură cu drone din 3 mai asupra Kremlinului. Comitetul de investigație a Rusiei a anunțat că a deschis un dosar penal pentru atac terorist în legătură cu o tentativă de lovire a Kremlinului și a amplificat și mai mult afirmația că Kievul este de vină pentru lovitură. Suntem foarte curioși cum se va încheia această anchetă. Vor fi prinși oare cei 2 FSB-ști de pe acoperișul clădirii Senatului? Mă îndoiesc. Președintele rus Vladimir Putin va organiza o reuniune a Consiliului de Securitate pentru a discuta incidentul pe 5 mai. Președintele Consiliului de Securitate a Rusiei, Dmitri Medvedev, a cerut eliminarea fizică a președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky ca răzbunare pentru atac. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a susținut fără temei că Statele Unite se află în spatele atacului. Mai multe autorități ruse, inclusiv șefii regiunilor Moscova, Sankt Petersburg sau Leningrad, au introdus interdicții privind lansările și zborurile de drone. Probabil că ați văzut ieri la televizor sau în alte surse semnele acelea cu interzicerea dronelor. Oficial ruși folosesc probabil lovitura cu drone din 3 mai asupra Kremlinului pentru a extinde anulările paradelor pentru sărbătoarea Zilei Victoriei din 9 mai. De fapt, ăsta este unul dintre motivele fabricării evenimentului cu drone de la Kremlin de către ruși. Surse ruse au raportat că oficialii ruși au anulat paradele din 9 mai în 21 de orașe din Rusia și Crimea ocupată, fără a oferi o justificare oficială, fie fără a invoca motive de securitate. Oficialii ruși din mai multe orașe au susținut că anulează evenimentele și paradele din 9 mai de grija pentru participanții la operațiunea militară specială. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că Kremlinul va folosi lovitura din 3 mai pentru a anula evenimentele din 9 mai și să-și sporească efortul informațional de a încadra războiul din Ucraina ca o amenințare existențială pentru Rusia. Exact ce vă spuneam ieri. Forțele ucrainene au efectuat un contraatac limitat la sud-vest de Bakhmut, folosind inclusiv rachete HIMARS. Imaginile geolocalizate publicate pe 3 mai indică faptul că ucrainenii au contraatacat la 14 km de sud-vest de Bakhmut și au făcut progrese în zonă. Natura limitată a posibilelor progrese ucrainene sugerează că contraatacul a fost o operațiune tactică localizată. Forțele ruse au înregistrat câștiguri confirmate în sau în jurul Bakhmutului pe 4 mai, iar statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au efectuat acțiuni ofensive fără succes în apropierea Bogdanivka, la 6 km nord-vest de Bakhmut, Markove, la 14 km nord-vest de Bakhmut. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ruse au capturat 2 blocuri nespecificate în partea de vest a orașului Bakhmut. Finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, a susținut pe 3 mai că forțele Wagner au avansat cu 230 de metri în Bakhmut și că forțele ucrainene controlează în prezent 2,64 de kilometri pătrați din oraș. Bloggerii ruși au susținut pe 3 și 4 mai că luptătorii Wagner au avansat în vestul Bakhmutului, deși Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat încă confirmarea vizuală a progreselor ulterioare ale Rusiei în oraș. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.